Salutare, prieteni! Ca să mai vorbim și de bolile iepurilor și să vă arăt și iepuri bolnavi, nu numai sănătoși, că la orice crescători se mai îmbolnăvesc iepuri, mai ales pui de iepuri, care se pot bolnavi chiar dacă le tratăm preventiv contra coccidiozei. Asta este o boală foarte frecventă la urechiați, care începe de la vârsta de 6 săptămâni și atunci sunt cei mai sensibili, și până la vârsta de 4 luni, 3 luni jumate, 4 luni, până la vârsta acesta se pot îmbolnăvi ușor de coccidioză. Preventiv este bine să îl tratăm cu Bicox sau Geriprim încă de la vârsta de 5 săptămâni și în timp de 4-5 zile sau chiar și 6 zile. După aia să facem o pauză de câteva zile și să facem un repel iarăși. Iar după aceea să le mai dăm la 3 zile, o zi tratament, 3 zile nu. Și să avem grijă, un aspect foarte important este să nu fie umezeală, cum am zis și în videoclipurile anterioare. Cea mai mare problemă este atunci când este mizerie în cuști, mai ales la pui de iepuri, care se îmbolnăvesc mult mai repede decât dacă sunt ținuți în condiții curate. Un aspect iarăși foarte important este hrana lor. Nu este bine să dăm în exces cereale. Mai mult când sunt pui, așa la 6 săptămâni până la 2 luni, să primească foarte puține cereale și dacă primesc să fie amestecată să fie un amestec cu granule pentru iepuri pe bază de medicament care se pot găsi în farmaciile veterinare, iar după vârsta de 2 luni se poate da în cantități mai mari, dar nu exagerate. Așa. Asta acum este un iepure bolnav de coccidioză. În videoclipul anterior, când v-am arătat iepurii pe dânsul, nu v-am arătat. Era și el acolo la cușca din mijloc, dar am uitat să-l arăt. Dar trebuie să arătăm și iepurii bolnavi, că se mai îmbolnăvesc. Chiar dacă sunt tratați, și el a fost tratat, dar tot s-a îmbolnăvit. Acum, în ultimele 5 cuiburi am făcut socoteala și 3 urechiați s-au îmbolnăvit, pe care după ce s-au îmbolnăvit le-am tratat cu Geriprim, vă arăt imediat, și s-au vindecat. Acum și el este aproape vindecat. Am făcut 4 zile de tratament, dar vedeți, tratamentul care se face la vârsta de 5 săptămâni și după aceea trebuie pus în apă, Geriprim sau Bicox. Sau mai sunt și altele, dar astea cam sunt cele mai bune. Deci trebuie de pus în apă 1 ml la 1 litru, dar acum dacă se îmbolnăvește unul, trebuie altfel de tratament, trebuie direct pe gură adăugatul, să vă arăt imediat. Și ce vreau să zic, dacă se îmbolnăvește dintr-un cuib un urechiat sau 2, trebuie repede pus în altă cușcă, unde nu se mai află niciun exemplar, că se pot îmbolnăvi și cei sănătoși de la el, că mănâncă dejecția și din cauza asta se pot îmbolnăvi. Acum, vara eu nu folosesc tratament contra coccidiozei, că pun salcie, frunze de salcie cu crengi, și cred că aia e cel mai bun medicament dacă aveți la îndemână așa ceva. Sau acum primăvara puteți să puneți și crengi cu muguri și tot e bine. Ei nu o să mănânce cine știe cât, dar puțin le mănâncă și asta ajunge. Acum vă arăt ce trebuie făcut când se îmbolnăvește un exemplar
face asta, călicuțul ăsta. Da. Deci pun aici jos. Este aici geliprimul. În lingurița asta am pus puțină vitamină Maravet, peste care voi turna puțin apă. Nu foarte mult. În siringa asta am scos 0,5 ml de geliprim. Dacă folosiți Bicux, spuneți Bicux. Acum le amestec puțin vitamina cu apa și trag încă 0,5, deci să fie 1 ml. Și acum o să-i administrez direct pe gură urechiatului. Deja urechiatul acesta dă semne de revenire, a fost bolnav o săptămână. Deci un iepure bolnav de coccidioză, dacă pui mâna pe ea, se simt oasele. Este foarte slăbită. Este foarte slăbită și la bot vedeți ce este mai altfel, mai bolnav. Acum pun aici camera ca să se vadă. Așa. Iau frumos urechiatul așa și nu prea le suportă ei asta, dar n-au ce face, că altfel nu se vindică. Așa. Așa. Am administrat 1 ml din acest medicament. Așa. Iar acum pun frumos înapoi în cușcă și nu le dau cereale, numai granule pentru iepuri pe bază de medicament și o tavă. Asta primește până când se vindecă de tot. Și un timp după asta, sau o săptămână mai le dau tot din asta. Le dăm tot din asta. După aceea putem pune meniul normal. Dacă le aplicăm acest... Hai de metaj, vin gură, mă. Dacă le aplicăm acest tratament, în proporție de 90% se poate salva și un urechiat bolnav. Iar dacă le tratăm preventiv, sunt șanse tot la fel, 80-90% ca să nu apară aceste boli. Deci tratament preventiv, curățenie, grijă la mâncare, să nu le dați morcovi, fructe în cantități mari, nu mai se guste și nu mai apar așa probleme frecvent. Doamne ajută să avem urechiați sănătoși și să păstrăm prietenia. Mulțumesc frumos abonaților mei că sunteți așa de mulți. Am deja 1300 și ceva de abonați. Sincer, nu mă așteptam să am atâtea abonați, dar mă bucur. Mă bucur și sper că vă pot ajuta cât de cât. Numai bine, sănătate!